Salutare lume! Astăzi mai țineți minte că v-am promis că o să mă apuc de o serie de Terraria. Uitați Terraria. Am început seria. Am dat fail. Am încercat să filmez încă o dată, dar am dat fail pentru că lasă nu era full. Culoarea nu, galben. Așa e ok, părul îl fac așa, nu-mi place părul așa, cu galbenul ăsta primesc, ochi albaștri, să fie frumos, să placă fetele, filmează. Aici știu eu și meterie cum să fac să fie, uitați, ok, albastru, roșu și meter pentru pantaloni, ok, aici, alb, default, aici, alb, și aici îmi pun cu roșu. Da. Mi-am făcut temele, mami. Filmam și eu. Mami. Ok, acum pantofii să-i fac negri. Să numele lol, am ieșit. Fără SI Start Game Creator SI Resist Land. Am se creează mapa. Așa, placing altar, you can wear a bucket. Acum suntem pe mapa destul de drăguță. Ia să vedem ce s-a schimbat. Aici mi se pare că au băgat mai multe, mi se pare. Ok. Eu știu Minecraft, știu Terraria că m-am mai jucat. Lol, cum am făcut acum. Ce mi-a picat? M-am picat. Niște bani. Și pe aici nu mă trebuie. Mă întorc. O să mă întorc acasă. Și o să mă apuc de casă. O să mă întorc și o să mă apuc de casă. Ok, acum o să sparg aici. Așa, aici o să pun dor. De fapt, acolo va fi piatră pe jos. Va fi piatră. Mai întâi va fi o mică bază, nu știu care. Nu știu. O să pun candies pe jos. Candy. O să-mi ajungă 14. Candy Canes bloc.
Ce frumoase sunt. Să iau Candy Cans blocul. Ce mișto ies. Ok, acum o să-mi pun cu lemn. Am primit un mesaj. O să fie mai înaltă, uite un consum care îmi pot să-mi dea un prezent. Nu mi-a mai dat prezent. Nu mi-a mai dat cadouaș. Pac. Ok. Aici am pus în plus, aici o să sparg. Ca să pot să ies și o să fac materiale și o să fac o ușă. În Minecraft așa le ziceam smile. Un crafting table care o să-l pun la ușă. Să fac două uși. Ok, acum îmi va trebui wall. Da, trebuia să le fac de piatră. De lemn, am făcut de lemn din greșeală, dar nu-mi dai. O să pun, știu cum o să pun. Pac. Oh, am pus pe mult. Să-mi fac un ciocan. Trebuie să-mi fac repede ciocan. Și să sparg aici. Ok. What? Sparg totul și mă apuc de la... Și mă apuc să pun pereții. Iarăși fac. După aceea cu lemn. Ok, cu model. Care arată. Da, nu o să am destui pereți de piatră, nu o să am. Ok. Uitați-mi cum care iarăși mi-a dropat ce-mi trebuia. Încă poison, cadou. Pac. Pardon. Pac. Ok, nu mă interesează. Pac. Și 4 fix. Ok, acum să pun de-astea de lemn. Oh. Așa o să mă duc să iau pe o să termin casa și o să încheie episodul. Trebuia să fac și niște torți. Și am făcut 14 torțe.
am ieșit din greșeală, scuzați-mă. Îl sum acum să-i fac și 36, acum am făcut prea multe. Ok, și acum să pun 4, trebuie să mă mai duc să iau și iarăși copaci, sau s-ar putea să mi ajungă, nu mi ajunge, mai trebuie 2. Ok, am luat copacul, am terminat casa și cam atât a fost și cu acest prim episod din Terraria. Sper că v-a plăcut. Bye!